Astăzi conducem cel mai lent Duster 3. Dar este el oare îndeajuns de rapid? Hai să aflăm împreună cu Dacia Duster 3 1.0 EcoG 100. Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul e simplu și la îndemână. Practic, ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive. Înainte să începem, aș vrea să vă spun că vom avea toate motorizările la test. Vom testa toate Dusterele, inclusiv 4x4, inclusiv full hybrid. Așa că vă invit să vă abonați pentru a vedea exact ce înseamnă Duster din punct de vedere al întregii game în 2024 și de fapt de acum încolo. Pentru început, haideți să avem o discuție despre motoarele 1.0, pentru că știu că sunt mulți dintre voi neîncrezători când vine vorba de aceste motorizări. Motorizări pe care nu numai Dacia alege să le pună pe mașini, pe modelele sale, ci și Volkswagen, de exemplu, da? Hai să vorbim despre o Skoda. O Skoda Kamiq, care nu este în aceeași clasă cu Duster-ul, este o mașină mai mică, mai compactă. Dar lăsând la o parte acest lucru, o Skoda Kamiq cu motor 1.0 entry level este, ce drept, motor de 115 cai putere, nu 100 de cai putere. Entry level este 21.000 de euro. Mașina aceasta este 21.500 și este full option și are și GPL. Volkswagen T-Roc. Volkswagen T-Roc, la fel 1.0, 115 cai putere, cutie manuală. Evident, alte finisaje, normal, nu contestă nimeni acest lucru. 25.000 de euro. Bun. Hai să ne gândim la altceva atunci. Jeep Renegade. Știu că la un moment dat mi-a spus cineva în comentarii, mi-a dat ca variantă la Duster Jeep Renegade cu motorul 1.0. Jeep Renegade cu motorul 1.0 pleacă de la 23.000 de euro și din nou nu ai nici GPL. Deci, din punctul meu de vedere, modul în care Dacia abordează problema aceasta a motorului 1.0 este foarte bine gândit, pentru că și așa 1.0 nu este pentru performanță. Atunci hai să-l facem cât mai eficient din punct de vedere al costurilor, nu neapărat de întreținere, ci de rulare. Pentru că despre asta e vorba, nu-i așa? GPL-ul este la jumătate de preț cât benzina. De asta ți iei o mașină pe GPL, ca să profiți de acest lucru, să te coste mai puțin în timp. Și atenție, când zic 21.500 de euro, e pentru că mașina aceasta are nivel de echipare Journey, adică unul dintre cele două niveluri de echipare maxime, Journey și Extreme. Când zic nivel de echipare maxim, adică, după cum veți vedea în continuare, ai tot ce-ți trebuie la îndemână din punct de vedere tehnologic, dar și din punct de vedere al asistenților de siguranță. Și ăsta e un punct foarte important. Știți de ce funcționează 1.0 EcoG cu doar 100 de cai putere pe noul Duster? Pentru că mașina aceasta este foarte ușoară. În cazul nostru, Duster 3 1.0 cântărește 1300 de kilograme. În funcție de echipare poate să cântărească chiar și mai puțin. Ok, 1,3 tone pe această caroserie, cu acest motor, cu cutie manuală în 6 rapoarte, 0-100 13 secunde. Ok, nu este vreun timp incredibil de rapid, dar din punctul meu de vedere, din nou, dacă ți iei 1.0, nu viteza te interesează, ci costul de rulare. Dar nici nu te lasă cu marfa în soare mașina asta, pentru că atunci când ești în oraș, asta e o chestie deșteaptă. Nu știu sigur dacă au făcut ei ceva cu treptele doar pentru acest 1.0 sau e pe toată gama valabil acest lucru, dar mi se pare că treptele sunt un pic mai scurte. Astfel că în oraș, de la 0 la 50, 60, 70 de km pe oră, accelerezi la fel de repede cum o face și restul traficului. Doar că tu ai și GPL și te costă la jumate rularea mașinii. Înțelegeți unde bat? Dacia a spus, n-are rost să încercăm să facem acest 1.0 să fie performant, când scopul lui este să fie ieftin din punct de vedere al costurilor de rulare. Da, punem o cutie adecvată ca să ai o mașină fâșneață în oraș și credeți-mă că este, chiar este, iar la drum întins te mulțumești cu ceea ce ai. Scurt. Și hai să vedem cu ce trebuie să te mulțumești. Acum suntem pe autostradă, am un pic de liber în jurul meu, o să încetinesc până la 50 de km pe oră. Sunt pe banda 1. 50 de km în treapta a treia, da? 3, 2, 1, picior la fund. Ok, au căzut niște chestii. 90 și 5, 100, 110, 120, 130. Nu e o mașină rapidă,
dar scopul ei este să nu te coste mult atunci când ajungi la pompă. Așa, apropo, accelerația pe care am făcut-o acum pe autostradă, suntem 2 persoane în mașină, avem bagaje, AC-ul este pornit. Deci nu e nimic, nu am făcut nimic ca să beneficieze acestei mașini, ba dimpotrivă am încercat să-i pun cât mai multe piedici. Și tot mi se pare că s-a comportat onorabil pentru un 1-0 la acești bani. Toate ca toate, dar cât te costă când ajungi la pompă? E bine, depinde la care pompă ajungi, pentru că mașina aceasta are 2 rezervoare. Unul de GPL, 51 de litri, și unul de benzină, 50 de litri. Interesant este, cu ambele rezervoare pline, asta e încă o chestie care, apropo de accelerația pe care am făcut-o mai devreme, noi avem și ambele rezervoare pline. Bine, cel de GPL e la 3 sferturi acum, dar ca să vă dați seama că mașina este încărcată. Bun. Cu ambele rezervoare pline, mașina mi arăta așa, circa 600 de km pe GPL și 700 pe benzină. Ok, dădusem un reset de foarte puțină vreme. Poate că nu o fi autonomia totală cu ambele rezervoare 1400 de km sau 1300, dar măcar 1000 de km sunt absolut sigur că pot scoate, fără cea mai mică problemă. Și mie asta mi se pare încă o chestie, cum să zic, de relaxare mentală așa, că nu trebuie să stai la pompă tot timpul. Ai umplut o dată la începutul lunii ambele rezervoare, mai umpli o dată pe la jumătatea lunii și apoi ne vedem la următorul salariu. Următoarea problemă pe care am văzut-o discutată în comentariile altor clipuri cu Dacia Duster pe care le-am făcut, plastic la interior. Cum, domnule, au scos mașina asta nouă și tot plastic la interior este. Bun, hai să rezolvăm și problema asta. Când v-ați urcat ultima oară într-un Jeep Wrangler? Ăla, Wrangler Rubicon, Wrangler Sahara, Wrangler, ce Wrangler vreți voi, da? Wranglerul ăla nervos, 4x4 ăla pe care ne-l imaginăm cu toții. Eu nu știu când v-ați urcat ultima oară, dar mașina aceea e numai plastic la interior. Maxim 2-3 zone de atingere mai moi așa, acolo unde trebuie. Din punctul meu de vedere, nu cred că plasticul utilizat la interior reprezintă o problemă, atâta timp cât plasticul este calitativ. Și de asemenea, Wranglerul acela de care vă ziceam, vă rog să mă credeți, plasticul acela cred că era înforțat cu beton sau ceva, pentru că apeși pe el și nu se clintește deloc. Ei bine, același lucru, nu chiar la aceeași intensitate, dar la 90% din aceeași intensitate, se întâmplă aici. Plasticul de pe ușile acestea este un plastic extrem de dur. Nu știu cum sunt făcute îmbinările, nu știu ce plastic au folosit, cât de gros este, dar totul este extrem de bine închegat, extrem de dur, rigid. Nu pare că se va mișca de la... Nimic nu flexează la interiorul ăsta. Nimic. Până și consola centrală, tragi de ea, acum trag de ea cât pot, da? Nu flexează nimic. Eu cred că asta e, cum să zic eu, o dovadă a experienței Dacia, care acum poate să zică, bun, am înțeles ce vor clienții, vor un pic mai multă calitate la interior. Dacă vom acoperi aceste elemente din plastic, ar costa prea mult. Așa că mai degrabă lăsăm plasticul, dar îl facem mai bun. Și acum, sincer, când ești acum ca mine la volan, nu pui mâna pe plastic. Da, mă uit și arată urât. Arată urât? Designul acestui interior arată urât? Vă rog să-mi spuneți în comentarii dacă vi se pare că arată urât designul acestui interior. Mie mi se pare că, dimpotrivă, arată foarte bine și se potrivește cu caracterul mașinii, cu exteriorul ei. Și încă o chestie importantă la interior, vis-a-vis de confort: cotiera. Dacă ești la drum întins, cotiera aceasta, volanul acesta și poate aici, mânerul acesta, sunt punctele tale de sprijin. Poate conce așa, habar n-am. Dar astea sunt punctele tale de sprijin, să zicem. Cotiera este lată, moale, plăcută la atingere, îmi place foarte mult. Volanul, de asemenea, plăcut la atingere, nu e plasticos, nu nimic, este îmbrăcat cum trebuie în piele. Aici, în schimb, pe mânerul acesta, da, este plastic dur. Cred că acesta este singurul loc, cum să zic eu, e singura zonă de care te-ai putea plânge. Tind să cred că în timp aftermarket-ul va rezolva și această problemă. Dar până atunci, asta este singura, cum să zic eu, zonă de care te poți plânge. Singura zonă principală de atingere pe care o percepi când ești în mers. Bine, dar portbagajul. Pentru că acum, evident, ai acolo și un rezervor de GPL. Peste 400 de litri. În funcție de nivel de echipare, 400 sau 453 de litri spațiu de stocare pe Dusterul 3 cu GPL. Mi se pare mai mult decât de ajuns pentru călătorii, pentru orice ai avea nevoie să faci. În continuare, Dusterul nu și-a pierdut această
calitate de mașină practică. Să mai discutăm puțin despre confort. Confortul înseamnă suspensie, scaun, zgomot, din punctul meu de vedere. Scaunele nu sunt moi, dar înțeleg ce au făcut asta, pentru că ele trebuie să fie rezistente, dar acum cred că au pus, știți cum sunt toperele acelea la saltele, că ai o saltea care nu e foarte confortabilă, dar pui un topper pe deasupra și cumva parcă, mamă, ia uite cât de bine mă simt acum pe salteaua asta veche. E bine, cam așa cred eu că este și aici. Da, într-adevăr, poate că nu este cel mai moale scaun, dar mă susține bine. Am făcut ceva kilometri în aceste scaune și la lansare și aici în țară. Nu mă simt în niciun caz inconfortabil. Cu siguranță au mai mult suport lateral decât scaunele de până acum. Cu siguranță sunt mai calitative decât acelea și cu siguranță au acel topper, acea suprafață de spumă un pic mai moale la început. După care, da, după ce te așezi, el în continuare devine rigid ca să te susțină cum trebuie. Dar, nu știu, mergeți, urcați-vă și voi în showroom. Mie mi se pare că aceste scaune sunt peste tot ce a pus până acum Dacia pe orice altă mașină din gama sa. Și ar fi și bine să fie, nu că e ultimul produs. Suspensie. Încă un factor foarte important al confortului, suspensia. Numai bine că acum ajungem la zona aceasta, unde avem o linie de cale ferată dezafectată, care n-a pus nicio problemă. Cea mai tare chestie pe care am reușit-o cu suspensia aceasta este că este mai confortabilă în oraș din punctul meu de vedere, adică poți să treci cu mai mare ușurință peste anumite denivelări, dar mașina aceasta pentru prima dată stă în viraje. Dusterul acesta îți dă încredere să iei virajele un pic mai puternic fără a avea ruliu. Pentru că ăsta a fost unul dintre punctele principale pe care au încercat inginerii să-l abordeze, să reducă ruliul. Și au făcut asta nu întărind suspensia, ci întărind caroseria. Anumite, se folosesc procedee noi de lipire a șasiului, să zic, noi tipuri de a suda șasiul. Chestiile acestea sunt pentru a rigidiza caroseria. Pentru că tu vrei ca mașina să rămână confortabilă, dar să nu se simtă dezlănată atunci când ești în viraj. Pe versiunile 4x2 au redus ruliul cu 20%. Pe versiunea 4x4 cu 16%. 4x4 trebuie să fie un pic mai flexibil, normal, când faci off-road. În ciuda acestor lucruri, nu mă simt nevoit să trec peste anumite denivelări din București cu treapta întâi. Pot foarte bine să merg cu treapta a doua fără problemă. Insonorizare. Ați auzit mai devreme când eram la 130 pe autostradă. Acum bate și vântul. Sunt la 100 de km pe oră și vă garantez, nu e nici cea mai mică problemă. Și nici când eram pe autostradă și eram la 130, nu simțeam că aș fi fost nevoit să ridic vocea prea mult pentru a discuta cu dumii care se află în spatele camerei. Deși, sincer, de ce aș vrea să discut cu el? Ca să înțelegeți cu mai mare ușurință care este experiența de condus din punct de vedere al suspensiei, al confortului și așa mai departe în această mașină, vă zic pe acum. Nu mai poate fi comparată această experiență de condus cu cea din vechiul Duster, ci mai degrabă o comparăm cu noile modele Renault. Asta cred eu că e, de fapt, asta cred eu că e cel mai bun compliment pe care îl putem face acestei mașini din punct de vedere al suspensiei la ora actuală. A început să se simtă mai mult ca un produs Renault și mai mult ca hai să facem Dacia cu cine a rămas de la Renault. Ce garanție oferă Dacia? 3 ani sau 100.000 de kilometri pentru Duster 3. Nu cred că e nevoie de mai mult de atât. Așa, apropo, consumul meu de GPL condus vineri după amiază în traficul din București, când toată lumea vrea să iasă din București sau să intre în București sau să se certe cu cineva în București, și acum cât am mers pe autostradă 30 de km, dar mare parte în București, 10,6. Pe GPL, atenție, în mare parte am folosit și AC-ul, am folosit toate beneficiile mașinii, consum 10,6 pe GPL. Știm cu toții că atunci când o mașină merge pe GPL, consumă un pic mai mult. Dar, pentru că GPL-ul este mai ieftin, tot este o opțiune mai prietenoasă cu buzunarul. Oricum ar fi, Duster-ul pe GPL este o variantă excelentă pentru cei care știu că nu ies prea mult din oraș sau nu au nevoie de cine știe ce putere la viteză mare.
Nu uitați că orice ați vrea să mai aflați despre Dacia Duster 3, mă puteți întreba în comentarii. Eu voi conduce și celelalte variante, 1.2-ul 4x4 și 1.6 hibrid automat. Poate chiar voi conduce și 1.2 4x2, cine știe. Voi face o comparație între toate aceste niveluri de echipare și motorizări, pentru ca fiecare să știe care este Dusterul potrivit pentru el. Orice întrebări aveți, puneți-mi-le acum, ca eu până filmez celelalte mașini să văd ce aveți voi de spus și să pot completa cu informațiile de care aveți nevoie. Până atunci, rămâneți pe eBlog Auto. La revedere!